se iarăși gata. Am pus ochii pe o bancă cu băieții din gașcă. Vrem să dăm o gaură de câteva milioane. Cu unul de la bază am pus totul la cale. O să facem asperos de bani de buzunar și o să ne facem de chiar cum facem Cluj-Funar. Pentru că noi suntem cei care fac legea străzii. Toate șmecheriile trec pe la oamenii cu banii. Așa că să-i dăm drumul să punem mâna pe ei. După cum toți bine știți, suntem fără Dumnezei. Doar bani, bani, bani și bani. Nu mulțumesc la nesfârșit pe tot golanul. Bani, bani, scoateți banii afară, câteva milioane. Bani, bani, scoateți banii afară, câteva milioane. Bani, bani, scoateți banii afară, câteva milioane. Bani, bani, bani și bani. Nu mulțumesc la nesfârșit pe tot golan. Suntem față în față cu carta de la ușă. Am scos armele afară și intrăm cu toții forța. Fățele mascate, de cum am intrat, nu mai moace fricoșate. Scoateți banii afară, nu suntem în vacanță. Toți tac din gură, vorbește doar în stranță. Nu vreau să dau nimic, sunt pentru facultate. Ce îmi pasă mie, mai lasă-mă în pace. Dacă nu vrei să arăți ca o bucată de cașcaval, ar fi bine să scoți tot ce ai în buzunar. Pentru că noi n-am venit aici ca să ne jucăm. Așa că taci din gură, să nu mai discutăm. Bani, bani, scoateți banii afară, câteva milioane. Bani, bani, scoateți banii afară, câteva milioane. Când să ieșim afară, poliția apare, mâinile pe ceafă și fața la perete. Predați-vă, bă, stâmpiților! Predați-vă! Sunteți înconjurați, nu aveți nicio scăpare! Mai aveți 10 secunde! Dați, mă, dracului din gură! Luați-mă coarna aia! Însă ei cred de-a face cu copii de 9 ani. Acum că i-am luat, nu ne mai lăsăm de bani. E tot ce avem vreo 2 luni ca să ne distrăm. N-o să ne facă niște arme, să fugim și să-i lăsăm. Am făcut ce am făcut și am ieșit prin spate. Nimeni nu s-a gândit la această posibilitate. Totul a mers bine, că suntem profesioniști. E nevoie să ne prindă de o armată de polițiști. Și cum ei erau doar 10, nu le-a reușit. La fel cum am intrat, am plecat liniștit. Bani, bani, scoateți banii afară, câteva milioane. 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 Totul a mers bine, că suntem profesioniști. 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 Bani, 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 oh yeah, bani, bani, oh yeah, bani, bani, oh yeah.